Și spune-ne cum o percepi pe Niculina. Foarte fragmentată, în primul rând. E foarte fragmentată, în sensul că ea, ca parte subliminală, a venit la mine aproape ca o umbră conturată, așa puțin mai gelatinos, ca să vezi cât de fragmentată e. Dacă întrebi procentaj de suflet în corp, nu pot să ți-l spun. Și fii atentă, ai văzut baloanele alea de la petreceri mari, așa, care se duc așa, cam așa arată câmpul ei în spate, știi? Și mai e o Niculina, o umbră de Niculina. Și mai e o altă umbră de Niculina. Și umbră mai e din o altă umbră, umbră din umbră. Corect, Sau corect. umbră lângă umbră. E foarte deconectată, e foarte desprinsă. Nu simte, nu are cum să se simte, nu e imposibil. N-ai cum să comunici cu ea. A venit în fața mea, dar e, cum să spun, e destul de, pare destul de rigidă și doar să uită cu ochii, cu colțul ochilor mi-arată umbrele ei din spate, știi? Mă duce cu gândul că vrea să și le adune, dar cum să spun, ai auzit chestia aia cu te sperii de umbra ta? Așa o percep pe ea, adică ea știe care sunt părțile ei, dar cu colțul ochilor le vede închise la culoare și se sperie. Știi ce vreau să facem? Să mergem la momentul în care s-a creat prima umbră. Să vedem ce s-a întâmplat atunci. Pentru că 6 luni. 6 luni în viața asta? Hai să vedem ce s-a întâmplat atunci. O zguduitură. O zguduitură provenită de la mamă, plângea, făcuse pe ea, dar avea colici, de fapt. Avea ea 6 luni, am înțeles. Ea avea 6 luni, da. Avea colici. Da. Și la un moment dat îi percep mama cum o ia, o ridică în sus și deci o ia, o ridică în sus și ceva genul, m-am săturat, știi? Dar în momentul când a trântit-o jos, atunci s-a desprins prima umbră. Sperietura aia. Da. Șocul. Și de atunci, în continuu? La fiecare șoc a mai ieșit câte o umbră. Și a mai ieșit câte o umbră. Și a mai ieșit câte o umbră. Și a mai ieșit câte o umbră. La fiecare șoc. Adică, în total, are în jur de 56 de umbre. De umbre. De umbre, hai să le spunem, umbre. Da, păi, să ne înțelegem. Da. 56 de umbre. Tocmai de aceea ea se tot duce în trecut. Pentru că colțurile ochilor ei îs pe umbre, să le aducă înapoi, dar totodată nu știe cum să facă. Ți-am zis, să sperie. Dar ochii ei privesc înainte, ochii ei privesc înapoi, să-și adune, să se readune. Da, asta s-a și împrăștiat așa. Totuși, aș vrea să aflăm, Amalia, cauza primei umbre. De ce a fost ea compatibilă, să zic așa, cu stările astea emoționale, ca să-și creeze atât de multe umbre? Pentru că au mai fost copii zdruncinați, speriați și așa mai departe, și poate că n-au făcut atâtea umbre. De ce ea a făcut atâtea umbre? Ne întoarcem la un orfelinat. Așa. În 1801. Da. E un orfelinat aș zice în Galați, pe lângă Dunăre, pe undeva în România. Da. Dar mă duc în partea de sud-est. Sud-est, acolo. Este un orfelinat secret. Este un orfelinat ascuns. Este o casă mai măricică puțin, cu beci, a zice că beciul e mai mare decât casa, la cum îl percep. Și aici vin mamele sau vin familiile sau vin bunicii cu toți copiii nedoriți. Toți copiii nedoriți, toate familiile care au copii mulți, probabil, și nu pot care au mulți și care nu își permit să-i mai crească, vin și lasă aici.
Dar îi las aici cu gândul, tot o aud pe ea că le spune ceva de genul își vor găsi un nou cămin, își vor găsi o nouă casă. Sunt foarte mulți care vor să aibă copii și nu pot să facă pentru că sunt infertile. Deci asta este scuza, în sensul că nu este un orfelinat unde te duci, lași copilul și te duci și îl vizitezi din când în când, îl lași acolo ca să fie dat spre adopție. Da. Ceea ce mi se pare puțin atroce, dacă pot să mă exprim așa. Da. Noaptea percep diferiți bărbați care vin și iau copiii respectivi. Unii dintre ei sunt oameni de știință, unii dintre ei sunt medici, unii dintre ei sunt pur și simplu pedofili. Îmbrăcați îmbrăcați frumos, dar cum să spun... de fațadă doar. Corect. Adică atât oamenii de știință cât și doctorii fac experimente pe ei. Foarte multe experimente pe ei. Adică pentru ei și cum să spun, percep atât bebelușii cât și copii de diferite vârste. De acolo. De acolo cum sunt luați și cum se experimentează pe ei în beneficiu științei și al dezvoltării. Adică inclusiv se testează anumite medicamente pe ei pe viu, dar se testează anumite medicamente fără leac. Unii dintre ei suferă mutații. Unele boli fără leac. Da, adică sunt niște experimente atroce pentru ei și nu neapărat, ok, s-ar înțelege că se fac experimente, da, deci s-ar putea înțelege chestia asta, doar că, cum să spun, se face într-un mod inuman, adică durerile lor sunt insuportabile, sunt atroce. Observ că fiecare suferință care o are copilul, din copil pleacă, cum să spun, durerea sub o formă de, hai să zic, plastilină plată, zic bine, ca o piele din asta așa mai gelatinoasă, deci pleacă și se lipește, una către părinții lor, una către ea, una către doctori, una către... Adică în momentul în care copiii ea țipă, din el ies numai unde de-astea de formă gelatinoase și se lipesc. Iată când provocăm suferința unei persoane, fie ea și copil mai ales, că suferința e mare, în mod inconștient, copilul trimite suferință la rândul lui celui care a provocat-o, nu? Ca să traducem așa pe înțelesul nostru. Nu cred că trimite. Erau prea mici ca să trimite. Nu, inconștiente, adică pe frecvență. Adică frecvențele lucrează independent de voința noastră. Nu? Bineînțeles că frecvențele lucrează. Pe care nu-l înțelegem în totalitate, dar el se întâmplă astăzi. Dar acum că mi-ai spus chestia asta, cum să spun, pentru copii era odată șocul abandonului de părinți. Da? Adică copilul aștepta părintele. Întotdeauna, știi vorba aia, pentru un copil, în special, mama e Dumnezeu. Da. Anulez. Dar asta este zicala și într-adevăr așa este. După ce părinții au părăsit copilul, da, că are 6 luni, că are 1 an, că are 3 ani, că are 7 ani și este adus aici, următoarea figură autoritară devine asta din plasament. Da. Femeia care îi preia. Da, în care să aibă încredere. Și percep că în momentul în care li se făceau injecțiile respective și începeau durerile, îmi arată cum, să spun, în mentalul copiilor, cum rula
atât imaginea mamei, cât și imaginea ei, cât și imaginea asistentelor, cât și imaginea tuturor, mai puțin a doctorului. Pentru că doctorul, fiind cu injecția în mână, cum ar veni, reprezenta un pericol pentru el. Deci la doctor, din frică și din respingere, se lipeau, dar la restul, cum să spune, îi căuta. Căutându-le protecția lor cu durerea aceea, e ca și când trimitea. Așteptau să fie salvați de către aceste persoane în care era în grija lor. Da. Bun. Și cum le regăsești pe ele două, pe ea și pe mama ei, care s-au întâlnit în viața asta? Ce rol au avut atunci acolo, în acel orfelinat? I-a fost mamă și acolo în orfelinat. A abandonat-o acolo, da? Nu, n-a abandonat-o. Amândouă conduceau. Mama era undeva la bucătărie și... Era în postură de victime. Nu. Am înțeles. Nu. Deci au primit amprenta situației copiilor de acolo. Oricum au o chestie cu... Amândouă au avut o chestie cu plânsetul copiilor. Și, cum să spun, îmi vine să spun frică și repulsie față de plânsetul copiilor. Deci, dacă ăsta e un paradox, dar exact așa îmi vine, frică și repulsie față de plânsetul copiilor. Pentru că mental nu le văd bine pe niciuna dintre ele. Adică amândouă când plângeau copiii, cum să spun, la început e ceva de genul le arunc... Nu se comporta ok cu ei. Dar tu le era milă, vrei să zici. Tot sufereau când le auzeau. N-aș zice că e suferință la ele aici, aș zice că e mai degrabă nervi și interes. Le deranja gălăgia și se enervau. Corect. Da. Și în piept simt, cum să spun, în piept simt. Stările lor. Niciuna dintre ele nu avea o dorință de putere, dar avea o dorință de putere, cum să spun, ascunsă amândouă. Pentru că pentru ele era un mod ușor de a face bani. Îmi vine să zic că munca nu prea le plăcea, da? Dar totodată se puneau bine și cu autoritățile, să spun așa, faptul că furniza material pentru sănătate la vremea respectivă, faptul că furniza inclusiv minori pentru pedofili, avea o protecție asigurată în spate. Și erau și plătite, desigur. Bineînțeles, erau plătite foarte bine, dar ca să vezi iar alt paradox, pe cât de bine erau plătite, fiind copii acolo, nu prea puteau să cheltuie banii. Adică la un moment dat, cum să spun, a început pe ea și pe mamă, dar mai mult pe ea, a început să o macine, cum să spun, hai să spunem vinovăția, da? N-aș zice chiar remușcare, hai să zicem vinovăție. La un moment dat îi se stopează, are loc o revoluție în țară, în zonă, îi se stopează cererea, da? Și la un moment dat percep că o trăvește toți copiii, inclusiv mama, și ia banii și pleacă. Trece Dunărea, trece apă, trece Dunărea, trece marea, dar ca să vezi paradox, iar alt paradox, cum să spun, se urcă într-un vapor cum ar veni, gen o barcă mai mare, deci o văd pe Dunăre, o văd pe mare, dar cum să spun, cum am stat noi în port și ne-am uitat la vapor, ai văzut că marea e lungă un pic, n-apucă să nu se mai vadă, vaporul se scufundă. Dacă are frică de apă, de aici este.
Și oricum atârnă foarte multe chestii din astea lipite de ea, foarte multe chestii din astea. Iar pe partea stângă, energia aceea care ea zice că o vindecă, îți de fapt suflete prinse de ea. Ce percepe ea pe partea stângă, piciorul, disconfort, mă rog, cu energie grea și așa mai departe. Bun. Cu cât timp înainte s-a întâmplat asta, Amalia? Precedenta. Viața trecută. Câte vieți are ea pe pământ? 517. Ultimul ciclu. De unde a venit? Ultima oară Sirius B. Îmi șterge B, îmi pune A. Da. Așa. Bun, înainte să trecem, că punctele sunt pentru mai târziu, hai să vedem dacă ea e destul de fragmentată, să vedem cu ce începem. Amalia, cu contractele sau e ceva de făcut înainte? Nu, trebuie să-i strângem umbrele astea, că n-am cu cine să ard contracte. Trebuie să fie și ea cât de cât prezentă acolo. Da, adevărat. Mă ocup. În umbrele alea zici că sunt incluse părți de energie a sufletului ei? Da, fiecare are fragment de suflet. Nu, m-am dus și am luat 56 strâng în total. Am făcut o cameră de lucru. Nicio parte nu se recunoaște între ele. Sunt ca niște străine. E ca și când sunt oameni în lift de diferite naționalități. De-aia întotdeauna stă cu spatele la ele. Adică în momentul când mă străduiesc să iau hai să zicem umbră, dar nu sunt chiar umbre. Formele ei, nu aspectele ei. Da, exact. Arată ca și corpurile, pentru că sunt foarte translucide și destul de întunecoase. Nici negre, dar nici gri deschis. O chestie de gen. În momentul în care umbra, care a venit prima dată în fața mea și ți-am spus că se uita cu colțul ochilor în spate, în momentul când am luat-o să o întorc, văd că îi se face pielea de găină. Adică îi percep foarte multă frică. Ceva de genul, e frică de ea. Paradoxal, spre spiritul meu, vom începe cu scanarea. Abia după vom arde contractele. Că ai nevoie să curezi mult la ea. Trebuie să o integrăm ca să putem să... Și nu avem cum să curățăm decât fiecare chestie în parte. Amalia, o ducem în sursă? Luăm o frecvență a sursei să nu mai munciți atâta? Ce zici? Păi trebuie să duc 56-57 de bucăți în sursă. Nu le poți duce pe toate odată? Să se recunoască, să-și găsească drumul, să-și găsească matricea. Oare vor fi capabile să-și recunoască, să-și amintească, să se integreze mai rapid și să se facă curățarea în sursă? Păi în sursă, da, nu, că vorbea spiritul meu cu spiritul tău și a zis, a făcut, zic ok, dar cum le ducem, știi, ca să nu, pentru că le este și frică, înțelegi? Adică în momentul când pronunțăm sursă, toate fac ochii mari. Înțelegi? Cred că pentru ele sursa... Înseamnă judecată, înseamnă Dumnezeu, înseamnă... Cred că înseamnă mai degrabă pușcărie. Dar pușcărie de aia la beci. Au făcut păcate, echipurile, da. Spiritul tău face ca un fel de semi-lift
face așa o chestie. Da, asta mă gândeam, să facă un mijloc și de transport. asta am făcut, ne-am urcat toți pe el, dar cum să spun, deci fii atentă, deci este spiritul tău în partea asta, spiritul meu în partea asta la altă, eu sunt în partea asta la altă, cum ar veni. Am urcat toate corpurile astea, da? Da. În mod normal ar trebui să ne apropiem puțin. Acceptă să se apropie unele părți din mine și de spiritele noastre, dar ele între ele nu acceptă să se apropie. Acolo în spațiul ăla de transport. Vezi microfonul, Nicolina, că face zgomot. E prea aproape de mișcare. Așa. Hai să... Ok. Ați ajuns? Am ajuns în antecameră, da. Ne-am luat mijlocul de transport, spiritul tău a zis, nu, zice, pe ăsta trebuie să-l luăm înapoi, îl decreăm, și că parcă vezi că îl mai folosim, adică e foarte glumeț astăzi. L-a luat, l-a destructurat, dar a zis că asta nu e chiar destructurare, e un fel de împachetare și pus la ceva de genul. magazie. Deci le percep pe toate. E o lumină, o frecvență destul de difuză, foarte difuză. Păi da, la nivelul la care... Deși este lumină aici, din tavanul camerei respective, a început să intre câte un fascicol foarte, foarte vag de lumină în fiecare. Așa. Dar intră, trece de chakra rădăcină, cum văd eu aici, se lasă un picuț pe picioare ca un abur, dar începe să se învârtă în mijloc. Așa se întâmplă în toate corpurile, inclusiv lor, în ea. Foarte bine. Am dat senzația că le provoacă puțină durere la abdomen. Acolo curăță extraordinar de mult. Și la piept mai văd că curăță, parcă ar fi un calcar pe dinți, la toate. Gros, da. Să fii atentă și tu ce simți, Nicolina, să ne spui pe urmă dacă percep ceva în timp ce se lucrează. Da. La cap văd că trage foarte multe fire. Astea sunt de formă, dar totodată sunt și... Le-aș numi o tentă de entități pe astea, nu le-aș numi... Sunt mai mult decât programe astea. Adică undă de formă, la cum folosesc eu la programele astea... E o tentă. Sunt niște entități din sursa falsă astea. De la toate la fel, adică nu, niciuna nu are ceva mai mult decât cealaltă. De asta le era și teamă să urce în sursa pură. Da. Și de la ochi le trage în vortexul din interior, le trage ca niște paraziți astrali, spune spiritul tău, au o formă de virmișori din ea lungi. Acum s-a mărit vortexul respectiv. Da. Cel mai repede se curăță aspectul ăsta care ți-am zis eu de privea cu ochii. Aici a mărit frecvența și a schimbat-o. Văd că îi alchimizează și
cum să spun, el alchimizează, că se lucrează în vortexul interior, un sigiliu de la inimă. În momentul ăsta văd că 4 copii, cum să spun, îi absorbe tavanul camerei respective și îi duce în altă parte a sursei. Sunt copiii care erau prinși de partea ei stângă. De la intestine îi mai curăță foarte mult. Deci nu este nicio diferență între astea 56 de umbre și ea. Adică tot ce zic pe asta să facem toate. Special mă uit. Da. De la fiecare vertebră a coloanei vertebrale, dar de la fiecare vertebră îi ia niște oxiliși. Așa numau. Oxiuri. Nu, oxiliși. Da. Oxiuri îmi traduce ca limbrici, spune spiritul meu. Da. Da, Asta e altceva. Oxiliși este termenul elevat pentru limbrici în astral. Deci e același lucru, ok. Da. Da. Deci de acolo rigiditatea, de acolo durerile de spate, de acolo crampele musculare care le avea în spate, de acolo inclusiv asta la vezică urinară, cum îi spune, infecțiile urinare, de acolo nisipul care l-a avut la rinichiul stâng, de acolo durerea de șolduri de la ăștia, pentru că îi strângea foarte mult, îi comprima măduva osoasă. Da. De la stomac ia ca niște gume lipite, îmi vine să zic. Mi-arată repede cum i-a desprins, fix așa arată, ca gumele alea le mestecam noi în gură și le înghițeam, știi? Gume de mestecat, gelatinoase așa. Da, dar nu-s gelatinoase, e exact ca gumele de mestecat, exact așa arată. Bine, că eu în realitate n-am văzut nicio gumă pe vreo radiografie, dar aici arată bine. De la ficat îi ia arată exact ca un chibrit desfăcut, cu foarte multe bețe de chibrit, unele sunt chiar pe lângă chibrit. Se aprindea foarte tare, dar se aprindea pe interior, își dădea foc pe interior, nu la exterior. Bubuia pe interior, nu la exterior, pentru că combustibilul de fapt era în bilă și în pancreas. Benzină. Furia ce era? Pentru noi. Nu e încadrată la furie aici, e mai degrabă încadrată la... Ai văzut când ți se fac anumite nedreptăți și tinzi să reacționezi? Răzbunare, dorința de răzbunare. Corect. Da. Dar e de la cu scenariu scris înainte, adică pregătit. Chibritul, cu pregătești bățul, cu vine benzina, adică ia mintea ei și a făcut foarte multe scenarii. Dar au rămas doar la stadiul de mintea ei, niciodată nu le-a exprimat, nu le-a scos afară. Ok. Acum nu mai sunt aleatoriu puse în camera respectivă. În moment ce a început să se curețe și pe picioare, văd că îi curăță foarte multă energie grosieră prinsă, deci care gips negru, deci care pe picioare. Dar acum toate cele 56, da, e a 57-a, toate sunt aliniate în spatele ei acum. Și văd că a început să se restrângă câmpul dintre ele.
Înțelegi? Și acum îmi spune spiritul tău, zice, uite ca să vezi cum se face. Din ea, că ea e avatarul, cum ar veni principal, văd că lângă glanda pineală, da, se aprinde ca un fel de, hai să zic, ca o lanternuță mică, dar nu e glanda pineală, lângă. Se aprinde memoria recunoașterii, spune spiritul tău. Wow! Și în momentul în care s-a aprins memoria recunoașterii, văd că se transmite, cum să spun, unda aia de lumină, se transmite prin fiecare. Se duce așa prin fiecare și face click, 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 la toate. Înțelegi? Și în momentul ăla e ca și când ies din amnezie. Da. Ca și când au o reamintire bruscă. Da, ies din uitare. Și în momentul ăla, cum să spun, cea din spatele ei a alergat să o prindă în brațe. Când a alergat să o prindă în brațe, s-a integrat. Și tot așa se întâmplă. Wow, deci așa reacționează toate, știi? Da. Toate alergă să se țină în brațe, parcă nu s-au văzut de 1 miliard de ani. Da. Și alergă, dar cum să spun, ea de fiecare dată când ridică brațele să le cuprinde, ai visat vreodată că e ceva în brațe și, cum să spun, ai trecut așa, așa se întâmplă aia, pentru că ea integrează, știi? Da. Vai, săracile, câte suferințe, prin câte suferințe au trecut de au ajuns așa. Aici e treabă lungă și se va lăsa cu pedeapsă, spune spiritul meu. Adică? Sunt niște draconieni care s-au răzbunat foarte mult pe ea și pe câteva femei din spatele ei, din transgenerațional. E cu bătaie nu atât de lungă pe cât am crede noi, dar cu greutate. E cu bătaie de joc. Se va face consiliu după. Al lor? Nu. Spiritul ei va cere consiliu după. Vrea dreptate, da? Că l-au torturat prea mult. Trebuie să fie dreptate, pentru că atât ea, cât și mama ei, cât și mama mamei ei, cât și mama mamei ei au pățit, au fost la fel de fragmentate. Și nu este ok. Adică experiența lor practic a fost aproape în van, aproape. Și a fost o experiență în buclă. N-a fost o experiență oarecum, ok, în buclă, dar să mai fie și liniară totuși, să te mai duci și înainte, știi? La ele a fost mai degrabă circulară, dar cam atât. Le-au folosit la maxim. Acum s-a integrat totul, acum a apărut și spiritul ei lângă noi afară. Eu am cerut o cafea, dar am zis că acolo n-are ce să-mi dea decât puțină plasmă luminoasă. Am zis că mă mulțumesc și cu aceea. Foarte glumeț spiritul ei. Și m-am uitat așa, m-am uitat la el, e cum să spun. Ai văzut pe ea cât râdea la exterior înainte de... Da. Chiar era râs de exterior ăla, da. Râsul ăla nu era al ei. Râsul ăla era transmis de către spiritul ei, ca să o facă plăcută oamenilor. Și să o susțină cât de cât, da. Să o facă plăcută oamenilor, pentru că la câtă suferință și la cât de goală era în interior, mi-a spus, dacă nu i-ar fi pus zâmbetul ăla forțat pe chip și ar fi stat cu fața aia cruntă, toată lumea ar fi dat-o la o parte. Nimeni n-ar fi plăcut-o, nimeni n-ar fi avut atracție față de ea. Toți ar fi respins-o. În realitate, pe bună dreptate, la tot ce s-a întâmplat, dar totodată ea s-a făcut foarte plăcută pe zâmbetul respectiv. Și prin zâmbetul respectiv. Da, și a putut să ajungă până la momentul ăsta, până la nivelul ăsta, a putut să supraviețuiască prin dificultățile
prin care a trecut? Aici este un caz, spune spiritul ei, în care chiar acționează spiritul. Când își pune spiritul amprenta, cam astea se întâmplă, îi se plasează oameni în față, adică inclusiv noua ei mentoră i-a fost plasată în față, inclusiv unii dintre colegii au fost plasați în față, inclusiv prietenii care iar acum, nu foarte mulți, dar puțini, au fost plasați de jur împrejurul ei, știi, ca să-i ofere puțină susținere. Altfel s-ar fi ajuns la Destructurare, la sinucidere dezastru. în fizic. Da. Da. Da, și nu e cazul. Ok. Acum mă uit, i-a mai curățat destule pe interior, dar am fost atentă foarte mult la ce a spus spiritul ei, pentru că ți-am zis să-l văd așa, i-am zis ok, nu ești afectat deloc și a zis, zice, afectat, depinde cum privești tu Pentru chestia ei. de afectat. Da, ei nu au aceleași valori ca noi, da. E o experiență intensă, dar uite, zice, dacă vrei să numești afectat, pot să spun că oarecum mă deranjează, zice, dar nici ăsta nu este cuvântul potrivit, la care spiritul meu a zis, da, dar este pe înțelesul ei, ceea ce se acceptă, adică pe înțelesul meu o să traduc, ceea ce se acceptă, este bucla asta continuă din transgenerațional. Da. Bucla, pentru că dacă s-ar fi dus la un terapeut, ar fi zis, ok, ia-ți atenția din spate, cum am zis și noi la început, ia-ți atenția de acolo, stai aici, că nu mai ai atenție pentru viitor, dar de fapt ea nu putea, pentru că ea stătea obligat, forțat cu atenția în spate, că știa că acolo avea aspectele, acolo era ea. Da, trebuia să o rezolve într-un fel, da. Corect. Și acum îmi spune spiritul tău, zice, vedeți că au început să se... dacă aveți întrebări, zice, ar fi cazul să le puneți acum, că, adică egregoare, conștiințe colective astrale inferioare și așa, inclusiv contractele care ea este pregătită să le arde, se vor arde, dar în momentul când ne vom întoarce jos, spiritul ei va cere la Consiliu să vină. Adică nu se va mai arde contracte acolo, doar se va cere balansarea balanței. Să-și revendice dreptatea, să zic așa. Nu să-și revendice dreptatea, să se ia bucla, iar respectivii draconieni să se dea la o parte. Da. Bun. Mă rog, noi cu mintea mai greu înțelegem. Hai să vedem câte contracte. Deci e posibil să ne uităm la contracte acolo, da? Sau doar să le ardem? Eu zic că Deci nu acolo... se ard, nu mai stă nimeni să vină să mi le... Da. Pentru că știi care e faza? Aici nu vin entitățile, aici vin doar contractele. Totul să nu uităm că suntem în frecvența sursei. Da. Și regresivii n-au ce să caute pe aici. Și noi absorbim printr-o anumită frecvență toate contractele. Noi le absorbim pe toate, le absorbim pe cele care ea este pregătită frecvențial să le destructureze acum. Da. Frecvențial, spune spiritul tău. Toate e... Nu. În cazul ei, toate ar însemna noi să ne întoarcem jos, ea să rămână aici. Oh, da. Bun. Frecvențial. I-au venit 7. Intuiește spiritul tău. Clar e pe durere, clar e pe blocaj, clar e pe plângere de milă, clar e pe abuz, pe îngenunchiere, pe jertfă, pe sacrificiu. Are de-astea grele și sângeroase, spune spiritul tău. Da. Bătăi chiar a adăugat spiritul meu. Și cu Iahve să aibă în vedere să le distrugă și pe alea, orice ritualuri, orice contracte, orice a făcut, botezuri, cununii. Îi se trimite înștiințare, a spus spiritul meu. Da, s-ar putea să-mi fie pregătită să le înțeleagă pe astea.
Spiritul meu spune și dacă nu este pregătită să le înțeleagă, ele oricum s-au destructurat. Ok, dacă în caz că le va reactiva ea, nu le va mai activa la aceeași intensitate. Ceea Bun, ce și e tot bine. cu timpul va afla niște informația asta, dacă cumva nu are. Da. Păi ce mai avem? S-au ars contractele? Da, s-au dizolvat contractele. Nu, m-am uitat puțin când... Adică și eu și spiritul meu, dar și spiritul tău stăm acolo cu atenția. Singurul care nu prea stă cu atenția la chestia asta este spiritul ei și n-am înțeles de ce. Dar îmi traduce spiritul ei, ceva de genul, chestiile astea vă interesează pe voi oamenii. Pe mine ca și spirit mă interesează să fie curățată, să fie aptă. Din toate punctele de vedere, aptă. Asta ce faceți voi acolo, doar dați niște răspunsuri pentru un mental al unui avatar. Oh. Păi da, uite că e important, noi am aflat și avatarul și mentalul avatarului, pentru că o ajută în viitor să conștientizeze mai multe, să accepte schimbarea, suferințele fizice. În momentul în care au venit și cordoanele de la transgenerațional, am văzut că s-a desfăcut bucla respectivă după mama, după bunica, după străbunica, știi? S-a topit bucla respectivă. La care spiritul ei l-am auzit spunând exact așa: ok, da, toți ați fost de acord să preluați, da? Că de-aia sunteți în vârful transgeneraționalului. Deci, prin păcăleală, prin forță, prin neforță, dar ați fost de acord. Ca ce n-au rezolvat ei, să preluați voi și să rezolvați voi. Pot să înțeleg chestia asta. Nu pot să înțeleg, în schimb, de ce pe voi, când voi sunteți acolo, adică mi-o arată pe ea de o parte și de alta cordoane și îmi spune exact așa: de ce voi acolo mai stați cu atenția? Ce a fost ăla, cum a fost ăla, ce a fost ălalt, cum a fost ălalt, ce a făcut bunicul, ce a făcut străbunica, ce a făcut mătușa, ce a făcut strămătușa, când de fapt tu singur trebuie să stai cu atenția pe tine și tu să-i eliberezi pe ei. Da, curiozitățile inconștienței. Inconștienței, aș zice eu. Asta i-a zis spiritul tău. Asta i-a zis spiritul tău, da. La care el e ceva de genul: nu prea mai e timp de pierdut acum să stăm cu atenția pe unul și pe altul. Este timpul planetar, mi-arată în jos. Da. Este timpul planetar ca fiecare individ să stea cu atenția pe el. La care spiritul meu a zis: dar nu observator, prea mult observator strică, au stat veacuri întregi în observator. Să acționeze. Și au spus, da, să acționeze, dar să acționeze din adevărul lor lăuntric, nu dintr-o manipulare externă, din stânga și din dreapta. Păi da, când vom fi pregătiți. Mereu ok. Spun. Acum ne pregătim să coborâm. Stai un picuț. Bun. Mai am niște puncte de ale ei, că eu n-am citit punctele dar le vedem astea jos. le rezolvăm în camera de lucru de jos. Ok. Impropriu spus de jos, te rog să mă ierți. Da, corect. De la nivelul de la frecvența la care suntem, de la nivelul la care ne aflăm noi acum și aici. Veniți. Și când ajungeți, spui. Da. Cum arată ea? N-avea păr, acum are păr. Și mă străduiesc puțin să mă obișnuiesc cu ea luminoasă, cu ea cu culoare, cu ea vie. E cel mai corect. Da, am înviat. Da, e vie. Are o timiditate din asta ca și când n-a știut mai mult. Atât a știut, atât a făcut, dar am văzut că și-a pus inima stângă pe piept
s-a uitat la mine și la spiritul tău și a spus ceva de genul: mulțumesc că nu m-ați uitat. Ne-am întâlnit cândva? Am făcut promisiune înainte să ne naștem. Și a fost și ea inclusă? Păi cu ea am făcut promisiune și cu... De fapt, spiritul mai mulți noi, de asta zic. Spiritul meu spune că tot ce ajunge la noi ajunge fix când trebuie, cum trebuie, dar majoritatea sunt prestabilite. Da, asta am simțit eu. Că le-am promis. Și uite, Amalia, că tu nu cunoști punctele ei. Că sunt multe și n-am avut timp să le citim înainte. Fii atentă. Mă simt ca într-un balon care mă separă de bucuria. Singura bucurie este când îmi văd copiii zâmbind. Tristețea care mă impactează. Simt că plâng înăuntrul meu. Frica că se sufocă copiii. Trebuie să controlez pe cea mică dacă respiră de mai multe ori pe noapte. Controlul excesiv, frica de accidente, când pleacă fata cea mare cu mașina. Tu îți dai seama că ea percepea toate astea? Tot ce ai descris tu, ea percepea asta, am vrut să zic. Da. Draga de ea. Bun. Acum, încă o curiozitate a minții, dacă a avut karmă cu soacra, cu mama, cu soțul. Toți au fost karmici. Inclusiv prietenul fetei este karmic. L-a mai despărțit odată de fată. Așa. Pe el, da? Pe același. Da. Care este acum. De asta are ceva, simte ceva împotriva lui. Da. Era sărac. Adaugă spiritul ei, era sărac. Și ei erau săraci. Dar fata ei era frumoasă și la fel a vrut să o căsătorească pentru a-i asigura fetii un trai decent. Dar nu doar fetii, inclusiv familiei ei. Dar ăsta la altă o iubea, săracul o iubea sincer, pe înțeles românesc. Într-adevăr, fata a avut după aceea un statut financiar foarte bun, dar n-a fost niciodată fericită. Zice, fata de când a cunoscut pe eu s-a întors împotriva mea mult. Iată de ce din trecut, din viața ta, de atunci, Niculina, ca să înțelegi. Misiunea cu părinții, a înțeles-o, cred că așa. Și mai are două prietene, Stella și Veronica. Ce relație are cu ele? S-au întâlnit cu ele? Se simte bine cu ele? Ce spuneai tu că... Sunt plasate. Sunt plasate ca să o ajute. Și într-adevăr sunt oameni de încredere, femei de încredere. Adică orice ceartă, orice conflict, orice vorbă spusă cu duritate din partea lor e cât să o trezească, cât să o împământeze. Foarte bine. Păi ia să vedem ce mai avem. Transgeneraționalul, ce mai putem să facem? Nu mai facem nimic. S-a rezolvat acolo, da? Singurul lucru care mai este de făcut, în afară de împământare, conexiunea cu sursa oare, în afară de împământare, de curățare spațiu și de văzut robinatul abundenței, acum spiritul meu mi s-a părut puțin miștocar la faza asta, dar a zis, asta vreau să o văd. Văd că somează Consiliul de la 3D în afara camerei de lucru. Deci acționează acum, da? Spiritul ei, da. Consiliul. Cine intră în Consiliu? Ia să te uiți și tu, Amalia, să ne spui și nouă ce se întâmplă acolo de curiozitate. E Consiliul celor 12. Noi cunoaștem pe toți. Unul dintre ei este Iahve, altul este primul om. Îs reptilieni, îs gri, îs zetareticuli, inclusiv atorani văd aici, arhonii văd aici. Se expune situația. Așa. Nu mi se permite să aud chiar tot, dar pot să
pot să văd că expune situația și văd că îi arată și văd că, cum să spun, dă cu degetul în partea cealaltă, adică ceva de genul conform contractelor, ăștia și-au încălcat foarte grav atribuțiile, îmi traduce spiritul meu. Da. Și ce se întâmplă? În primul rând, trebuie să se ia la cunoștință că persoana respectivă a cerut ajutor. Și arată echipa, adică către noi în spate, că ne-am intrat în atributele promisiunii făcute înainte de încarnare. Adică a fost timpul ca noi să o curățăm pe ea și văd că se atrage atenția Consiliului. Și văd că ceva de genul îi deconectează frecvențial de la ea, de la spațiul ei, de la tot ce ține de ea și văd că Iahve e cel care dă din cap, adică ceva de genul aprobă ca să nu-i mai lase pe ăștia să se mai apropie de ea. La care spiritul tău în față zice, da, zice... Să câștige el teren. Nu, zice, nu o să se mai apropie ăștia. Ai înțeles? Spiritul tău în spatele nostru a zis, da, într-adevăr, s-a atras atenția, nu o să se mai apropie ăștia. La cine se referă? La toți. Nu o să se mai apropie dracoreptilienii care le-au ținut pe ele în buclă atâta timp. Dar nu o să se mai apropie ăștia. Alții vom vedea. Înțelegi? Ăștia prezenți. Da, înțeleg. Asta vreau să spună spiritul tău. Nu o să se mai apropie ăștia. Alții vom vedea. Și e ceva de genul... văd că spiritul ei a delimitat spațiu. Și a zis că le interzice respectivilor să mai aibă de-a face cu ea sau cu copiii ei. Și la fel, îl văd pe ăsta că dă din cap și se închide și pleacă. Cine? Consiliul. Aha, Consiliul. E ceva de genul, a luat la cunoștință, a fost înștiințat, dracoreptilienii respectiv li s-a spus de către Consiliu să stea deoparte, da, ăia au fost chemați, da. S-a închis Consiliul și a plecat. Asta nu înseamnă că ea nu va mai avea deci până la ora actuală ea și-a rezolvat problemele pe care le avea, pentru care a suferit, până la acest moment. 3/4 din ele, da, spune spiritul ei. De acum încolo poate să experimenteze prin propria ei alegere. La viața asta, pentru viața asta te referi, da. În viața asta, da. Până când întâlnește următorul punct de experimentare. Are puncte de experimentare. Între puncte experimentează la alegere. Când vine punctul de experiență, atunci se schimbă situația, dar îl va vedea atunci. În funcție de decizia ei, va trece peste el. Într-un fel sau altul. Bun, conexiunea cu energia pură a Pământului acum, da? Nicolina, îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de lumină puternice, strălucitoare, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și te conectezi acum cu sfera de lumină a sufletului Spiritului Pământului, cu toată iubirea și recunoștința ta pentru tot ce ți-a oferit Pământul, pentru susținere, hrană, magnetismul, energia lui. Îmbrățișezi Pământul, iubești Pământul, mulțumești Pământului și te întorci înapoi pe acele fascicule de lumină și te vizualizezi plină de această energie, de această frecvență cu care ai venit din adâncul Pământului, cu forța, încrederea, puterea, stabilitatea ta, până în creștetul capului te umpli de această frecvență și în câmpurile tale și în toate organele și celulele tale. Și te simți din ce în ce mai puternică, mai bine. Activezi toată memoria și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrarea celor 3 părți. Da. Bun. Și a emisferelor și m-am uitat puțin la centrii ei. Centrii de jos erau puțin decalați către stânga. Păi era normal.
situația ei. Bine, către stânga mea, către dreapta ei, scuză. Eu stau față în față cu ea. Da. Bun. Să echilibrăm și câmpurile, ștergem orice amprentă. Bine, s-a șters în sursă, nu mai e nevoie. S-a curățat, s-a echilibrat. Acum să Emisferele îi le mai echilibrez eu puțin, că sunt prea, a zice, bubuite de energie, dar are frecvență foarte mare și foarte multă în ea acum. să se armonizeze, zici. Bine. Asta îi fac în momentul ăsta, îi distribui toată frecvența în toate câmpurile și inclusiv la tine mă uit puțin, Așa. că și tu ai frecvență cam ridicată în momentul ăsta. Că am fost în sursă, nu? Da, simt presiune în interiorul capului. Ok. Da, mulțumesc. Cum te simți, Niculina? Eu mă simt foarte bine. Ai simțit Pe tot lucrarea? timpul- Așa, zi. Am simțit căldură, ceva care mă îmbrățișează. Așa am simțit bine. Câteodată câte un curent de aer mai rece, dar m-am simțit în siguranță și m-am simțit bine. Și parcă pe toate le știam ce a spus Amalia. Păi da. Parcă așa simțeam, cum am descris mai și în ce am descris. vorbit. Da. Simt că totul este aici, dar nu mă pot apropia. Simțeai? Acum nu simțeai. Da, da. Da, te simți mai ușoară, mai grea, mai limpede la cap, mai... Cum? Dacă Mai ușoară mă simt. Mai ușoară mă simt. Bine. Hai să vedem, Amalia, ce ai vrut să zici? Scuze. Nu, m-am uitat puțin și la tine, dar mai trebuie să mă mai uit la final puțin, draga de tine, te înțeleg. Spațiu. Ce spațiu? Nu știu ce vrei. Să-i curățăm spațiu. Da, să-i curățăm casa, garajul și mașinile. Două mașini. Două portale închidem în casă. Și energie foarte multă de conflict tacit. Ea din pereții laterali. Curățăm tot, absolut tot. Orice amprenta a trecutului, orice nemulțumire, orice dizarmonie, orice conflict. Șterge, uită cu nouă energie, cu nouă frecvență înaltă de bucurie, de fericire, de liniște, de încredere în ea, de putere, de iubire adevărată, necondiționată. Da. Da? Robinetul abundenței. Picură niște picături lungi, mari, dar cum să spun, picătura e grosul la jos, subțire sus. Dar cum să spun, picură foarte greu. Înțelegi? Adică se formează picătura, dar nu-și dă drumul imediat din robinet, știi? Stă acolo, știi? Și se mărește. Îmi dă senzația că nu ia banii în mod... Adică ceva de genul... Îmi vine să spun că ea grosul ia o dată pe lună. Sau odată la ceva timp, atunci ia un ban mai... În rest, atunci picături. mai mult. În rest, picături așa. Da, cât de risipită era. Ce recomandă spiritul ei? Ce să-i mai recomande acum decât să se bucure de ea? Iar la bucii râsul. Și a zice, păi abia s-a regăsit în viața asta. Ce să-i mai Să se recomand? bucure de reușită. Să prețuiască și să se țină, mi-arată să țină costumul unic și iar râde. Adică ceva de genul, întreg. să nu permită sacoului după ea să se mai fractureze.
Corect. Dar este acolo cu ea. Mm. N-a fost niciodată singură, chiar dacă a fost atât de împrăștiată. Dragi de ei, cât de puternici, de inteligenți și de înțelepți. Metabolizare? 7 zile. Gata. Mai e ceva de zis? Nicolina, mai e ceva de zis? De Laura nu mi s-a spus nimic, nu știu, nu s-a văzut nimic de fetița cea mică. Este în câmpul tău. Tot ce s-a lucrat pe tine s-a lucrat și pe ea. Mulțumesc. Cu drag. Dar cu soțul meu, ce să mai fac cu el? E bine totul? A fost Compatibilitate? Ok. A fost foarte karmic soțul tău și tot din viața... De atunci? Tot din viața când ai măritat fata cu ăla bogat, să știi că el a fost singurul care s-a opus. El a ținut cu săracul, îmi vine să zic. Hai să-i zicem săracul, că așa băsit. Așa am gândit și acum. Compatibilitate cu el acum după curățare, dacă te uiți, Amalia? Cu soțul meu? Are 89. Uai! Wow! Înseamnă că după ce și-a rezolvat acum problemele, cum să zice, va curge miere, nu? N-aș spune Pe neapărat. la compatibilitatea asta? N-aș spune. Mai au de lucru, da. Fii atentă că, uite, spiritul meu a zis, mamă, zice, acum eu dau la fileu, nu știu, e foarte mișto care astăzi spiritul meu, nu știu ce se întâmplă, și a zice că, mamă, zice, că eu dau la fileu. Compatibilitate poate să fie și în momentul mi arată, cum să spun, mă pune pe mine și pe tine față în față. Așa. Noi două, deja se știe chestiile astea, ca să putem să experimentăm, da? Noi trebuie să avem ori un contract, ori o promisiune, ori altfel nu experimentăm, nu ne întâlnim. Am eu o experiență și tu ești omul potrivit, la momentul potrivit să mă ajute să am experiența respectivă, vine și te plasează, dar pentru foarte scurt timp. Înțelegi? Cât de adevărat este. Mi s-a întâmplat toată viața așa. Un an, 2, 3, maxim 4, maxim 4, 5, după aceea, dintr-o dată. Chiar și câteva zile, da? Dacă tu măsori radiestezic, pui o mentalistă să-ți măsoare, compatibilitatea dintre noi va fi maximă. Înțelegi? Pentru că, cum să spun, dacă noi n-am fi compatibile, noi n-am putea să ducem experiența respectivă la capăt. Corect. Fie că e bine din punctul umanilor, fie că e pe văicăreală, pe conflict, fie că e pe completare, dar compatibilitate trebuie să existe. Așa și la ei, da, ei sunt compatibili ca și cuplu. Au fost compatibili ca să aducă copiii respectiv pe lume, sunt compatibili în continuare, dar aici, cum să spun, compatibilitatea, dar este la alegerea lor cum profită de această compatibilitate. Înțelegi? Da, la alegerea lor să-și mai schimbe comportamentul, să-și mai schimbe gândirea, ca să poată să simtă această compatibilitate, da? Corect. Și mai este chestia de acceptare. Întotdeauna trebuie să-l acceptăm pe celălalt, întotdeauna trebuie să ne străduim să vedem binele în celălalt, chiar dacă el ne oferă o experiență, cum să spun, care nouă pe moment ni se pare dureroasă. Spiritul meu spune exact așa, zice, ție și mie tot timpul îmi spune chestia asta, mie mereu mi-atrage atenția și spune exact așa: în fiecare experiență dureroasă, în spate este cea mai frumoasă experiență. Trebuie doar să aștepți să treacă aia ca să se arate cealaltă. Și, adică este o cauză și un efect. Nu e bună. Uite, îți dau un exemplu. Ca după ploaie vine soare sau cam ceva de genul ăsta. Da, zice, spiritul meu zice, hai să dăm exemple mai concrete. Dacă noi acum anulez, dar spune exact așa, dacă noi acum am întrerupe colaborarea, da? O lună, două am stagnat poate și eu, ai stagnat poate și tu, da? Pentru noi ar fi o tragedie. Echipă, ce... Dar după astea 2 luni, tu ai găsit poate o telepată la fel de bună ca mine și aș găsi după aceea o coordonatoare poate la fel de bună ca și tine.
Înțelegi? Adică ăsta e lucru Adică bun și începe, minunat. sfârșește o experiență, începe alta pe Corect. aceeași temă, dar cu noi mai înțelepți, ca să zic. Corect, corect. Bun, am corect. înțeles exemplu. Da, da. Adică nu trebuie să stăm Să tot intrăm în timpul. panică dacă s-a Corect. întâmplat o rupere sau ceva. Să înțelegem. Și întotdeauna înainte de un lucru, înainte de o schimbare, prima dată intervine stagnarea. Aici mulți greșesc Da. și încep să își rupă părul din cap, mi-arată. Și își pun piedici în felul ăsta. Spune exact blochează. așa. Și mi-arată chestia asta, praștia. Praștia, ca să poți să o propulsezi, prima dată o tragi în spate. O, O da. tragi în spate și după aceea când i-ai dat drumul, ea s-a dus țintă. În momentul când a început stagnarea, da, când tragi praștia în spate, tu trebuie să fii liniștit, tu trebuie să vizualizezi exact ce vrei, cum vrei. Concentrat, Știi? da, să-și vezi Ca în momentul direcția când- unde tragi. Când tu te duci în spate, da, să știi să te duci țintă. Super explicați. Super. Bine, fetelor. Hai că zic că e destul. Stai să... Da, spune. ok, da, scuză-mă, zi. Da, nu am nimic de zis. Nu, vreau să mănânc când fac... când tai cordoanele dintre noi. Păi nu, vreau doar să o întreb pe Niculina, că n-am oprit înregistrarea, să o întreb pe Niculina dacă mai are ceva de spus. Dacă nu opresc înregistrarea, după aia noi ieșim. Dacă nu s-a văzut nimic cu frații, lecția cu fata cea mare, da, cu soțul, Da, mintea E vrea ok. amănunte și despre frați. da. De data aceasta ne pare rău despre ea, frații să stea în treaba lor, în curtea lor. Momentan a fost importantă ea. Să se ocupe de ea întâi și lase pe alții, dar indiferent că sunt frați, surori. Mulțumesc. Ok, închidem aici atunci.